Bun găsit, dragi tauri, la bonusul lunii martie. Dragii mei, voi începe înainte în a transmite mesaje din partea oracolului îngerilor, ce vor îngerii tăi să afli, călăuzirea lor pentru tine. De asemenea, doresc să-ți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia taurului. Mă concentrez acum, în acest moment, și să cerem o ghidare spirituală de început de primăvară pentru tine, suflet drag, la zodia Taur, mesajele îngerilor. Acestea sunt mesajele tale, suflet drag. Ceea ce mă surprinde este că îngerii ți-au transmis același mesaj de ghidare spirituală precum zodiei Berbec. Poate ai o legătură sau poate ai o conexiune importantă cu acest semn zodiacal sau poate că nu. Dar observă cu foarte mare atenție. Mesajul ți se adresează într-un mod direct cu o întrebare care spune: ce dorești? Ai acum ocazia să scrii scenariul conform adevăratelor tale dorințe, ale inimii tale. Odată ce ai stabilit clar adevăratele dorințe și știi că ești pregătit și că le meriți, ele vor apărea ca prin minune în viața ta. Luna martie este o lună extraordinară și extrem de importantă pentru a începe să rescrii scenariul vieții tale în legătură cu ceea ce tu realmente simți în adâncul sufletului tău că îți dorești să se întâmple în viața ta. Atât timp cât tu nu reușești să stabilești foarte clar intențiile tale și, în primul rând, un alt aspect prin care se pune foarte mult accentul este că, de asemenea, este esențial ca tu, suflet drag, să conștientizezi că le meriți, pentru că aici este cheia. Aici este esența tuturor lucrurilor atunci când noi considerăm că poate nu merităm să avem acea situație. Dar ceea ce îngerii doresc ca tu să afli, să descoperi în acest moment este că tu meriți asta și că ești un suflet care merită mult mai mult și că există abundență și prosperitate pentru fiecare suflet de pe acest pământ. Dar este foarte bine să nu ne îndoim și este foarte bine să îți setezi foarte clar care sunt adevăratele intenții și adevăratele dorințe de manifestare. Pentru că în luna martie vor apărea ca prin minune în viața ta. Unica diferență între tine și semnul Berbecului este că tu ai un alt mesaj suplimentar pe care ți-l voi transmite și aici este vorba despre ceea ce tu în acest moment ai nevoie. Dragă Taur, este vorba despre o nevoie urgentă pe care îngerii pot să vadă că se răsfrânge asupra corpului tău. Este vorba despre aer proaspăt. Datorită faptului că mesajul spune așa în felul următor: corpul tău are nevoie de împrospătare cu aer oxigenat produs de iarbă, de copaci și de flori. Petrece mult timp afară, cât mai aproape de leagănul naturii mamă. Dacă nu poți asta, dacă n-ai posibilitate să ieși sau să fii mai multe ore, poate serviciul sau poate activitatea pe care tu o ai nu-ți permite să poți să stai atât de mult timp afară, dă la o parte perdelele și deschide ferestrele pentru a te împrospăta pe tine și casa. Deci este esențial să înțelegi că dacă tu vei începe în luna martie să faci asta, pare ceva simplu, pare ceva banal, dar este esențial pentru ca tu să te poți revitaliza, renoi, energetic, celular, vibrațional, da? Deci ascultă ghidarea îngerilor, pentru că ei îți vreau binele și ei vreau ca tu să fii bine pe acest pământ. Este un mesaj extraordinar, dragii mei, iar acum să vedem din energia tarotului. Folosesc pentru tine tarotul conectat la energia lor, tot așa, îngerilor,
Deci luna martie începe foarte puternic accentuată la nivel spiritual pentru tine. În acest moment, suflet drag, mă concentrez și să vedem realmente ce anume au aceștia să-ți transmită ție. Pentru că dacă au transmis deja aceste două mesaje, cu siguranță vor mai fi și altele de care tu, suflet drag, ai nevoie să știi, să cunoști în acest moment. Pachetul este pregătit, iar acum să începem cu primul mesaj. Din acest pachet avem așa în felul următor: Cavalerul de Aer este o carte care conectează cu vibrația aerului. Știm că tu ești un semn de pământ, ești guvernat de către planeta Venus. Am putea să spunem chiar că n-ai absolut nimic de a face cu elementul acesta, dar se pare că această carte spune că da. Încât luna martie apare așa într-un mod surprinzător. Este o carte care anunță evenimente foarte rapide, fie poate ceva ce deja a avut loc în viața ta sau, de exemplu, că este pe cale să aibă loc, deci trebuie să iei în considerare faptul că această primă carte manifestă sub o influență de mare putere energiile a ceea ce tu trebuie să știi, să conectezi, să cunoști în următoarea perioadă. Această primă carte spune așa în felul următor: ia-ți timp, da, dragă Taur, nu este, deci acest cavaler de spade vine cu un sfat, dacă este să o luăm în felul acesta în poziția ta. Este o carte care ne spune așa în felul următor: tu ai o agitație interioară, nu ai răbdare, vrei ca totul să se întâmple foarte, foarte repede, adică viteza a modului de manifestare pentru tine trebuie să fie foarte, foarte rapidă. Ești și ai așa o atitudine foarte schimbătoare. Astăzi poți să gândești într-un fel anume, mâine te schimbi, mai mereu schimbi lucrurile. Dar aceste lucruri tu mai întâi le modifici în gândurile tale, în mintea ta, ceea ce îți aduce instabilitate interioară, deseori poate să te ducă într-un punct de disperare. De aceea, această carte a Cavalerului de Spade, care iese ca și primă vibrație esențială în poziția ta, îți cere să folosești luna martie ca un timp esențial, suflet drag, ca să îți revizuiești cu o mai mare atenție toate opțiunile pe care tu le ai în momentul de față, în fața ta. Răspunsurile sunt foarte clare, vin soluții creative, deci apar soluțiile și totul va fi în esență de maximă creativitate pentru tine, dar esența stă în faptul că trebuie să-ți iei timpul necesar. Da? Deci luna martie nu este un timp de precipitare, de grabă, așa cum tu ți-ai dorit sau cum ți-ai fi dorit. Pajul de monede, deci aici avem o carte care spune foarte clar, trebuie să te aștepți în esență că această energie de lună martie va aduce mici modificări în orarul tău, în programul tău. Nu trebuie absolut deloc să te îngrijorezi. Este o chestiune de adaptare și este o chestiune pentru că această carte spune: dacă ceva se întâmplă în viața ta și dacă ceva se modifică în programul tău, este esențial să folosești acest timp într-un mod cât mai creativ, cât mai constructiv cu putință. Să studiezi ceva, să înveți ceva, să citești o carte, să accepți o dezvoltare personală, să accepți o nouă perspectivă în viața ta. Deci această carte vorbește despre o persoană studioasă, adică o persoană care învață, o persoană care trebuie neapărat să-și cultive răbdarea și că succesul acesta pe care îl caută va depinde foarte mult în esență și că veștile privind situația ta materială va depinde foarte mult de modul cum tu gestionezi
toată această vibrație, pentru că pajul de monede este foarte favorabil, în special, de exemplu, pentru acele suflete care știu să-și folosească foarte bine timpul. Da? Știm că timpul este egal pentru fiecare dintre noi. Știm că ziua, o zi, să spunem, are 24 de ore, dragii mei. Ok? Și este foarte important cum folosești tu acele ore, cum le împarți, de exemplu, în esență, orele de odihnă, orele de repaus, de relaxare și în special cele de activitate intensă. Cam despre asta vorbește pajul de monede. Că dacă tu înveți să pui mai multă răbdare și dacă tu deschizi așa ochii foarte largi și ai această receptivitate, cu siguranță vei conecta cu succesul. 10 de bâte, aici avem o atenționare la Zodia Taur și pot să spun așa în felul următor, tu ești o persoană care știe foarte clar despre ceea ce eu vorbesc în acest moment, ai această, fiind un semn de pământ, cu siguranță ai așa o conexiune, ca și cum tu ești genul acela de persoană care întotdeauna este foarte săritor, poate să dorească să rezolve sau, de exemplu, inclusiv într-un loc de muncă, să te remarci, poate prin capacitatea ta de putere, de manifestare. Ce se întâmplă aici în 10 de bâte? Cineva care are o rezistență fizică foarte mare, cineva care poate să muncească mai mult de orele care ele sunt înscrise în contract, ok? Deci este doar un simplu exemplu pentru care tu să conștientizezi faptul că în 10 de bâte, spune așa în felul următor, trebuie să înveți, să vezi, să conștientizezi ce este prea mult pentru tine și să înveți să mai lași povara jos, da? Tehnici de relaxare, să faci ceea ce ție realmente îți place, pentru că prea mult timp trăiești în anxietate și acest lucru îți afectează foarte mult starea ta lăuntrică, te conduce la stări de agitație, nervozitate, pentru că această carte vorbește și spune așa, muncești foarte mult, încarci cu foarte multe responsabilități, accepti tot felul de situații din exterior care nu depind total de tine și că luna martie pur și simplu se accentuează foarte mult accentul asupra faptului că tot ceea ce se petrece practic în viața ta este ca tu să pui ceva în balanță, da? Deci ceea ce vreau să transmit, suflet drag, este că într-un final tot ceea ce ni se întâmplă este pentru binele nostru suprem. Ceea ce tu trebuie să conștientizezi este că Dumnezeu consideră că tu ești un suflet care merită pe acest pământ tot ceea ce este mai bun. Ok? Și atunci când observă această vibrație, această energie, că tu ești în dezechilibru și când vede că nu mai poți să mai faci față situației, atunci îți oprește pur și simplu ritmul din anumite activități și dintr-o dată vezi că ceva se blochează, vezi dintr-o dată că ceva nu mai funcționează. Ei, atunci este intervenția divină și dacă se întâmplă acest aspect, nu ai absolut deloc motive de a te îngrijora, pentru că este sub providența divinității și că totul este spre însănătoșirea ta, spre îmbunătățirea vieții tale. 6 de monede. Aici vedem, deci, cartea aceasta pe care tu o vezi în imagine, încă o dată pune foarte mult accentul pe echilibru. Da? Deci este văzută ca și cartea balanței, al echilibrului în viața taurului a fi atât de necesar. Da? Știu că te gândești la datorii, știu că te gândești la plăți, știu că viața în momentul de față nu-ți permite ca să poți să ai această liniște lăuntrică cum poate ți-ai fi dorit. Știu, pentru că se poate observa acest aspect în viața ta. Pot să văd această alergătură, pot să văd că, nu știu, n-ai mai știut cum să faci, cum să procedezi. Dar eu acum îți dau soluția și spun așa în felul următor, că
Poate ai avut momente, suflet drag, în care tu ai conștientizat sau poate ai considerat că fiecare efort pe care tu l-ai făcut nu a fost plătit sau nu a fost îndeajuns. Acel efort poate răsplătit printr-o situație la care tu te-ai așteptat. Acum eu îți dau soluția și îți spun că dacă îți apare 6 de monede în luna martie, înseamnă că este o carte care apare cu ajustări, stabilitate, echilibru. Este și o carte care aduce vești bune în legătură cu banii pe care tu îi aștepți. Dar aici cartea aceasta vorbește despre cumpătare. Da? Deci este o perioadă în care trebuie să înveți să te administrezi foarte bine cu banii, foarte mare atenție. Deci este o lună în care spune așa, ceea ce este urgent, da, dar ceea ce nu ți este de folos sau nu ți este atât de urgent, mai bine mai lasă să mai treacă o perioadă de timp, ok? Ocupă-te îndeaproape doar în esență de acele lucruri care într-adevăr sunt rapide, sunt urgente pentru tine, pentru că acest aspect te va ajuta foarte mult să poți să ieși din situația în care tu ești. Avem cartea cu numărul 11, Forța, foarte posibil printre noi să avem suflete care să aveți o conexiune cu zodia Leu, acest semn zodiacal, sub o influență importantă în poziția ta, dar dacă nu este așa, dragă Taur, trebuie să știi că Forța ne arată în imagine o figură, o persoană care este plină de dorințe. Este cartea curajului, este cartea forței, este o persoană care dispune de o energie foarte mare, creatoare. Deci cartea aceasta spune clar, vei răzbi, vei reuși să poți să treci cu bine peste toate problemele, toate obstacolele pe care tu le resimți în prezent. Și așa te simt că le ai, dacă ele există, iar atunci când apare forța, înseamnă contrariul, nu forța, absolut deloc modul de desfășurare al lor. Deci este o lună în care se cere foarte mult echilibru și foarte multă cumpătare din partea ta, deci nu forța, absolut nimic. Tu acceptă, pentru că această carte spune nu trebuie să duci cu tine atât de multe greutăți, da? Deci este momentul să uiți ceea ce a fost, ceea ce s-a întâmplat, pentru că această carte spune că avem printre noi suflete care doar voi și doar în sufletul vostru știți cât de greu v-a fost, da? Dar pentru asta trebuie să ierți, trebuie să te eliberezi de acea cruntă judecată pe care tu o ții, pentru că sunt anumite blocaje pe care tu, suflet drag, trebuie neapărat să eliberezi. Doiul de aer, totul vine foarte puternic marcat, la un moment dat, de o anumită decizie prin care tarotul spune că tu vei fi pus sau pusă în fața necesității sau nevoie de a lua această hotărâre, dar nu sub presiune, nu sub stres, nu din obligație, da? Deci ia-ți timpul necesar, clarifică-te în interior ce anume îți dorești cu adevărat. Și încă un aspect pe care vreau să ți-l spun, nu mai lăsa și nu mai permite nimănui ce să-ți spună ție să faci, da? Nu mai accepta sfaturi spuse așa din perspectiva altora care ei își dau cu părerea cam cum ar trebui tu să fii. Fii tu însuți. Atât ți se cere, suflet drag, să-ți recuperezi puterea ta personală, pentru că tu o ai, dar tu ai pierdut-o între timp, în esență din cauza ambițiilor și din cauza, de exemplu, a lucrurilor pe care tu le-ai permis, care ele n-au fost atât de, să spunem, în esență, așa cum ar fi trebuit să fie. Ok? Iar acum să vedem din oracolul cristalelor de apă. Îți voi oferi un cristal care să îți servească ca punct de ghidare. Acesta este cristalul care vine format din cuvintele Machu Picchu, da? Care vorbesc de acel loc esențial, vibrațional atât de puternic,
Așa simt să transmit, ca și cum ar fi ceva care este la înălțime, ceva care este sus, vibrațional, da? Deci ceva care te ține sus, ceva care te conectează spre cer și avem elementul de pământ. Deci acest lucru înseamnă că taurul, fiind un semn de pământ, are nevoie să se păstreze cu picioarele pe pământ, dar în același timp trebuie să se conecteze și la divinitate, la cer, da? Pentru că energia trebuie să curgă de sus în jos și invers, de jos în sus, da? Trebuie să curgă fluid. Nu știu dacă tu ai înțeles. Dragă Taur, am ajuns la finalul acestui bonus al lunii martie. Dacă ți-a plăcut, îți cer pur și simplu să dai un like. Apreciez din suflet și comentariul tău. Întotdeauna îmi fac plăcere comentariile pentru că mă conectează la ceea ce voi vă doriți și, bineînțeles, pot să văd dacă într-adevăr conectați cu aceste mesaje. Mă ajută enorm, nu știu dacă voi conștientizați asta. Îți mulțumesc, te invit să te abonezi, apasă clopoțelul pentru notificări sau butonul abonează-te, alătură-te ca membrul canalului și distribuie, pentru că și acest lucru, a distribui înseamnă, de exemplu, a face o faptă bună. Poate că cineva, un suflet care nu cunoaște acest canal sau nu știe despre acest lucru, ajunge această citire și îl ajută sau o ajută foarte mult. Vă iubesc, dragii mei, și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei tauri!